că ziceai că nu vrei să fugi. Hei, încetează! Hai, încetează! Nu mai arunca în mine cu piciorușe de crab. Diego, încetează! Ce e? Puștile, încetează! Diego, încetează! Ce e? Încetează! Diego, încetează! Ce e? Încetează! Diego, încetează! Ce e? Dai, încetează! Nu mai arunca în mine cu piciorușe de crab! Hei, încetează! Nu ne atinge lucrurile! Fantomă, încetează! Ben, încetează! Luc, încetează! Dai, încetează! Nu mai arunca în mine cu piciorușe de crab! Diego, încetează! Ce e? Încetează! Marș! Hei, încetează! Diego, încetează! Ce e? Ben, încetează! Vei plăti pentru asta, Ginger! Da, Angar, Zoro! Vei plăti pentru asta! Vei plăti pentru asta, Robert? Oh, vei plăti pentru asta, Ginger! Veți plăti pentru asta, cu toții! Veți plăti pentru asta! Vei plăti din salariul tău de nimic până la ultimul ban! Da. Vei plăti pentru asta! Da, Angar, Zoro! Vei plăti pentru asta! Oh, vei plăti pentru asta, Ginger! Veți plăti pentru asta, cu toții! Aha! Tu erai ciumaș stângaci, vei plăti pentru asta! Supa ta de ierburi sălbatice, leacul perfect! Și voi cădea în capcană? Ce idee grozavă! Trântor! Hei, te-am recunoscut! Ești liderul bandei de hoți! Fetițo, am trecut prin multe furtuni la viața mea! Incompetentule! Obraznicule! Așa facem noi lucrurile aici, tinere! Singur, pe jos, nu pot să-ți dau voie! Hai, ridică-te! Bună, sunt Nifty! Nu pune mâna? E pentru cină! Dacă vă las, nu mai rămâne nimic! Șup, șup, afară din bucătăria mea, hoților! Ne-am dus la închisoare. Capitanul era să le libereze pe Bernardo, dar apoi a sosit un bărbat cu o mască. Zicea că numele lui e Zoro. Oh, și a luptat singur cu... Diego, trezește-te! Iar în ceea ce te privește pe tine, e grav că ai fugit iar în pădure. Dar de data asta ai obligat-o și pe Eli să meargă cu tine.